Salutare, am și bine am registrat un nou episod de Minecraft My World. Ne-a schimbat pentru că celălalt mi-a dispărut. Uitați. Da. Deci, nu știu cum. Bine, mi-am spus și câteva poze și posibil să fi stel și... Haideți să vedem dacă avem un topor. Ok. Să mergem să mai luăm niște lemn pentru că avem mare nevoie. Da. Mi-am făcut un chestplate, să am ceva armură. Hai să mă pun de casă deja. Pentru că nu mai vreau tot să... Nu, tot să stau... Dacă plouă, stau în ploaie, dacă... Nu, mă înțelegeți voi. Nu mă ocăs, frate, nu. Băi, ce viața mea. Am explodat. Da, sigur, bă. Haideți, ha. Aha. Mai ales câțiva. Deci, nu urăsc creeperii. Deci, eu îi urăsc. A, super, nu? Hai să facem, să luăm de aici. Am băgat așa mală. Asta mai trebuie să mâncăm. Așa. Perfect. Așa. Știi, viața mea, urăsc copacii ăștia din tot sufletul meu. Avem 19 bucăți. Ce să fac cu 19 bucăți? 18. Pentru casă. Da. Hai să luăm și ăsta. Hai de viața mea, ce n-ați copaci ăștia. Măcar nu se poate ajunge cu toborul ăla, frate. Deci, urăsc chestia asta. Hai să mergem la casa noastră, pe care nu avem încă. Așa. Facem o zi de asta? Hai să facem o zi asta. Așa. Ca să facem una mică, să știți. Hai să facem asta. Pe aia aici asta. Hai, deci așa. Facem de 4 în sus. 1, 2, 3, 4. Pam, pam. Pam, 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 pam. Da, e foarte, o să fie mică. Că deocamdată nu avem nevoie de casă mai mare. Cred că mâine o să filmez un episod de Mitos. Da, cu un prieten. Stai să o mai fac asta. Așa. Hai să facem casa. Așa, tati. Așa, ca să jucăm poate multiplayer. Poate închid aici episodul de 5 minute. Că oricum ia foarte mult să se încarce. De 10 minute.
Da. Cam atât și vă și pe cel cu ea, plăcut, nu uitați să lăsați un like și nu o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!